Garozit sau centrii creierului? Eu de obicei vreau prins pe aici. Da. Overul e cel mai bun de urcat. Dar pierde tractorul la... Hai! Dacă tragi de comenzi, acum am văzut, dacă tragi de comenzi, să te transează. Oricum, e dat 3 km acolo. Așa e, ăsta vine la fila prin jos, să mai ia încă un lup, mai împătrână un... Unde e că nu-l văd?